Nu? Asta cu Lidl. Mergeți la Lidl și mă arată... Dar nu știu că te-a pus de curățenie. Da. Nu prea-ți vine, nu? Ala trebuie să spăl vasele. Te dau cu mă pe aici. Mai poți? Da. Trebuie să ne inspirație. Te-a pus de curățenie? Să găsești ceva, o reducere, ceva, o așa și... Și te-a pus de curățenie? Da. Până atunci nu te apuci. Intră și tu pe alea... Nu văd ceva interesant. Intră și tu pe alea scumpe, intră pe Shein, pe Temu. Și ia ceva de acolo. Ce să intru, mă, că n-ai bani de toate astea ce am aici. Adică? Uite-te, stai așa. Uite-te la coșul meu. Cum, tu ai coș făcut? Da. A? Vrei să vezi și total? Pe la ce l-ai făcut coșul ăla? Să nu uit produsele, că după aia poate nu le mai Păi găsesc. rămân fără stoc aia până nu ți ceva. Lasă-le dracu, că tot... Nu știu, că sunt mai multe total, nu știu să văd total. Uite, sunt 85 de produse, na, ce să zic. Și când le-ai băgat pe alea în coș? Ei, le schimb săptămânal. Mai scot, mai bag, mai... Serios? Da. Vrei Da. să vezi pe Temu? Am și aici, 78 ani. Bagi așa la nimereală sau? Nu, mă, ce-mi place, normal, uite. Păi și când le cumperi? Uite, cercei, toate tricourile astea, uite, ce frumos și miară. Jucării pentru copii. Uite, total 18.570.000. Ai văzut? Vrei să-ți arăt și Sinsei și H&M? Cam și H&M și Deci Sinsei. mai pe astea rele, pe astea scumpe ești. Uite. H&M. Aici mi s-au scos. Cred că ți-a zis să-i aduc băi de aici cu... E una ține în coști produse de 2 ani de Le-am la zile. favorite, taci în bol. Da? Da. E hobby. Uite, am și pe About You. Și că alții se joacă Candy Crush pe telefon sau dar tu bagi produse în coș. Da. Uite, na, aici am puține. Doar tricouri pentru... Pe unde e? About You. About You, pe ăsta e mai scump de aia. 900. Ăsta e mai scump de aia. Ia aici, Dar pe uite. Temu ei rupe ea în două. Cred că când cumpără asta, tot ce are în coș, mai deschidem un Temu. Uite că am băgat și aseară la Sinsei. Ia, 25, ia uite. Copiază, că îl folosești. Păi da. E ceva, nu? Păi uite, le-am băgat aseară. Asta am făcut aseară, când te uitai tu la... Ăsta tot About You e? Hă? Hă? About You? Nu, ăsta e Sinsei. Ah, Am pe toate, mă. te cred, nu știu de ce, dar... Am și pe Reserve, și pe toate am. ce înfocată e pe toate am. Ar fi pe casă n-ai. Dar pe pantofi ai? Nu l-am. De ce nu ești pe ăla? Ce ești fraiere, mă? Ia-l și pe ăla. Pe Glemia să vedem. Pe Glemmy ai? Nu. Cred că o să-și dea ăștia bani de ăla, o să vorbească între ei și bă, vezi că e una, Adriana. Fugiți de ea. Hai, du-te de aici, gata. Te-a pus de curățenie? Nu de curățenie, spăl vasele și aici la bucătărie. Ce curățenie? Ah, doamne, doamne.